Bună și bine v-am găsit la un nou videoclip de Steel Brain Rot. Suntem aici pe Steel Brain Rot, dar proști în fură. Deja. Nu mai înfurați! Lăsați-mă în pace! Că nu mai vreau să-mi furați! Așa, bravo! Ce prost e ăla! Bă, și ne cumpărăm cocovantul elefantul după bandă, că eu n-aș cumpăra. Uite pe ăla ce are! Și pe ăsta de lângă mine. Cum așa să vedeți. Să văd și eu. Într-adevăr, să vedem un pic mai dintr-o parte, dar n-am ce să fac. Ce-i ăsta, mă? Asta, că ăla e al meu, nu e altul, să știi. Și da, v-am zis, astăzi toate brainrodurile pe care o să le fur, o să le dau bonus. Să înscrieți numele vostru prin comentarii ca să îl pun să îl am. Într-adevăr, nu sunt astea cele mai bune brainrod-uri. Încerc să le fur, să văd câte secunde mai sunt. Trebuie să mă tureta. Deja e gata. E mai bine că l-a furat asta de lângă mine. Nu mai bine acum că l-a furat asta de lângă mine. De oricum îmi dăm reset să văd și câte secunde mai am la bază. E cam așa e ieșit. Ciudat. Păi ce s-a dus la mine în bază, pun pari pe ce. Deci. Nu. Și girafa, dacă n-ați văzut videoclipul anterior, e la un prieten. Și trebuie să-i dau pentru rebirth și în două să-mi dea 300 bățuri. Și dacă vreți să vi le dau ca bonus, trebuie să aveți server privat, pentru că eu n-am server privat. Pentru că nu știu să-mi bag Robux. Los cu caracios ăsta! Hai, te rog. Hai că am furat. Hai că am furat. E bine. E bine ce-am furat. Hai că e bine ce-am furat. O să o duc sus și o să cobor girafa ce restrezul jos. Fiți atenți. Îl pun mai întâi aici. După o iau. Și acum mergem sus. Punem locul la la asta, la girafa. Gata. Și girafa e jos aici. Bine că am văzut ăla. Și la cucaracha să eu dau ca de-asta, ca bonus, să știți. Trenul struță, bă, și îmi trebuie mie. Ești. Dar oricum are un prieten, dacă nu pot să fur, mi-mi dă el, care doi. Da, dar voi nu o să auziți, pentru că port căști. Și nu puteți să auziți jocul dacă
Jucam cu boxilii, puteți să auziți și voi. Adică, voi să vă intereseze mai mult de astea două de aici. Că ăsta dă cel mai puțin. E aproape printre cele mai proaste secrete. Bă, ăla are secretă? Ce secretă are? Are ăla cu caracea. Și o daia, fur la cu caracea. Nu, fur mai întâi ăsta. Și după fur la cu caracea. Nu știu cum și-a închis baza. Am pus eu prea prost ureta aia oricum. Mai eventul cu oziniurile numai. Uite, m-a intrat unul cu Lostraleritas. Los vacuitas! Saturnitas, o furăm, asta o furăm. Nu, da, mi-am pus teleporter. Și baza. Asta vreau să zic, să nu uit cât e baza. Bun, trebuie să pregătesc și vin fix aici și sus și mă teleportez la el direct. Băgăm colțul ăsta, îl înghețăm. Nu. A ieșit, bă! Ia că a intrat altul. Are Graipus și o lavaca, furăm Graipus. Furăm Graipus Medusi. Furăm Graipus Medusi. Graipus Medusi e mai bun. Da, e mai bun. Haide. Și mai trebuie și mie un Graipus ăsta. Haide, te rog, deschide-te. Ia s-a deschis. Și cred că îl fur. Încă o secretă furată pe ziua de azi. Și la prietenul ăla n-am cum să-i refuz aia. Bă. Te rog să fur. Nu. Să mă duc repede. Los cu jos. Nu mai trebuie să las ăla, nu mai trebuie să fac dacă a venit ăștia și îmi fură. Eu nu ai ce să fac. Asta te vrei, rădule, numai să nu-mi fure mie astea. Că cam aș pe gura lui. Și-a dat și unul din după bandă. Am auzit. Da. Uite-l aici. Zombie trala de gol. Să fur pe ăsta vreau. Că ăsta are cel mai bune brain rod-uri. Nu, dacă eram lângă el, era mai bine, mă, că îi le furam. Hai să punem și noi Graipul sus. Am încercat să-mi dea una, nu știu de ce. Cred că o să lăsăm pe altă dată ele. Dar toți playerii s-au strâns la mine la bază, nu înțeleg de ce. De ce s-au strâns toți playerii la mine la bază, bro? Hai, dați-mi ei. Nu fac. A ieșit direct. Bun.
Bă, dar tu nu mai dai tu mine, da? I-au auzit, tu nu mai dai mine și ieșit. N-am putut să fur alea, n-am avut ce să fac. N-am avut ce să fac. Zero să fur de la sau ceva de aici. Bun. Haide. Fur așa ceva. Mai pot să-i fur ceva, nimic. Nu mai îmi dau reset. Dar aș vrea să-i fur zombie tralalalul ăsta. Câte secunde? 54, aproape un minut. Bă, sincer ar merge, dar n-am pus bine. Gata, acum e destul de bine pusă. Cucaraceas, de ce-mi fură? Nu, bă, dar nu mai suport, nu mai îmi furați. Da, mai fur tu mie, mă? Ia, să mai fur tu mie acum. Îmi trebuie și mie alt cont. Să le mut, dar n-am alt cont. Da. Apoi. Server la un prieten. Să vedem. Ți-am furat, să vedem cum facem. Hopa. Hopa. Da, hai să prezentăm brainrod-urile care le-am furat. Mai zis, girafa celestre nu vând că trebuie să o las la un prieten. Deci, pentru prima oară am furat, nu pentru prima oară. Am furat pentru început o Graipus medusi. După am furat o Los Traleleritas, Los Cucaraceas și un Los Turdughinis. Astea sunt toate brainrod-urile care o să le dau bonus, dar nu sunt numai astea. Să vă dau toată baza care o să umplu de brainrod-uri. Bonus. Asta apăsați pe butonașul de like și subscribe. Și cam atât a fost vlogul ăsta. V-am pupat. Pa, pa!